viața noastră, prin organizarea noastră sindicală, pentru că politicienii nu vor face niciodată. Sunt foarte aproape de cei care au bani și foarte departe de noi, care le aducem voturi din când în când și punem la putere din 4 în 4 ani. Noi trebuie să ne luptăm pentru drepturile noastre, pentru că suntem singurii care putem să le obținem. Dar, așa cum i-a strigat mai devreme, cred că ar trebui să mai audăm o dată de la voi. Cu siguranță colegii de aici din media eu vor transmite. Altă dată să iasă din birou, să vină aici să vă întrebe, băi oameni buni, băi cetățeni, hai Constanței, aveți dreptate. Uite, eu ca prefect m-am uitat și am văzut că într-adevăr firma asta face profituri uriașe pe munca voastră, că munciți serios, temeinic și că meritați să fiți plătiți mai bine, domnule. Asta ar fi trebuit să facă domnul prefect, să vină aici, să stea de vorbă cu voi, să fie alături de voi. N-are importanță, poate să fie și să creadă și în Buddha, în Budă. Da.